Deci reiau încă o dată problema arhivelor. Deci arhivii, nu sperați să găsiți mare lucru la arhivele astea de pe la Consiliul Județean, că așa vine lovitura de stat și nu știu ce și să pune legea arhivelor. Nu există nimic. Deci adevăratele arhivii sunt în locuri secrete, așa cum a fost, să spunem, ferma asta de la Vișani. Era o fermă de la Vișani care alimenta alte magazine decât magazinele astea clasici. Deci magazinul clasic de la Partid, de la hotelul Partid. Acolo era un magazin, dar ei aveau și alte magazine. Deci un magazin a fost la cantina asta din studenți de lângă universitate, de unde luau activiști de partid și profesorii ăștia universitari, supraticăluri, știți, care erau și activiști de partid, cum era Anca Maria Precupeanu. Dar aveau mai multe magazine astea care se mutau cumva periodic. Stătea într-o casă, o aseptiza acolo, după asta, după 6 luni, se ducea în altă casă. Mergeau pe celule din astea deosebit de periculoase de comuniști. Celule deosebit de periculoase de comuniști care cumva făceau aceste magazine cu produse alimentare. Numai să dădea telefon, duci pe strada aia, ei, să spunem, 3 kg de cotlet sau altceva. Deci asta vreau să vă spun. Și era magazine, nu stăteau mult, lucruri extrem dubioase, în timp ce populația avea mari probleme, să spunem, de alimentație.